E drumul care are 3 km lungime și a fost descoperit acum 10 ani. Acum 10 ani a fost descoperit în Egipt, drumul în formă cap de berbec și corp de leu. Și drumul a fost folosit în timpul scarpatoare, când zeul Ra a plecat din Karnak pe jos cu drumul asta. S-a întâlnit cu soția lui care locuiesc acolo, în templul Luxor, și a fost acolo 10 zile, că am zis, și după aia a întors, dar a întors cu barca. Nu a întors în același drum. Faine. Hai mai bine. Uite, urle la după noi. Hai, stai. Hai, gata. Hai. Mamă, cât de tare! Faraonul în timpul vieții, încă în viață. Și avem alt chip. Dacă vedem faraonul cu barba încuiată, ca masca lui Santaura. Înseamnă că reprezintă faraonul ca mască. Și avem barba, în viața lui, altă barbă și barboană. Faraonul trebuie să aibă o coroană. Noi, fiecare faraon a avut 67 model. Primul model, dacă vedem faraon cu coroane, de exemplu, albastru, înseamnă că faraonul a fost înseamnă că faraonul a fost un războinic curajos. Dacă vedem faraonul cu coroane albe. A bătut un fotografie. Frumos. Suntem acum în sala coroanelor sau sala Hepustin. Este cea mai mare sala din toată lumea. Imaginați-vă unde suntem acum, într-un singur loc, avem 134 de coloane. Pădure, exact. Pădure, 134 de coloane, dar pădure de piatră. Aici avem 134 de coloane care au între 13 de metri în altime și 20 de metri în altime. Sala are 3000 de ani și jumătate. Acolo, la început, a fost 3000 de ani. Aici 3000 de ani, jumate, la capăt 4000 de ani. Aici sala a fost acoperită. Egiptan, acum eu știu că Domnul este egiptan sau arab. Pentru că noi, arabii, au venit în Egipt. Și au venit și au locuit aici în Egipt. Și au mestecat cu egipteni. Și noi avem oamenii care este 100% egiptan. Și noi avem oamenii care au venit la noi. Și
cum știm de Franța, egiptenii 100% avem confirmare care 20 la Bruxelles. De ce? Pentru că creștinii. Noi avem egiptenii, Osara pentru faraon, dar apostolul Marcu, sau Sfântul lui Marcu, au venit în Egipt și când a venit, principalele Alo, uitați-vă aici, important. Cum arată zeul fertilității la noi? Aici. În față, pe pereții, vedem acolo un singur faraon sau un singur zeu care? Un singur picior, un singur picior, o singură mână cu altceva. Cu al treilea picior. Acolo e zeul fertilității, la numele Amon. Amon. Care? Este ca problem bolnav și a venit aici special și a anuat la apa. Așa e apa sfintă, e apa proaspăt, este conectată cu Nil, cu un tunel subteran, dar ce este acolo pește, apa proaspăt. În fața, acolo unde oamenii. Ce face oamenii acolo? Ce face? Scarabeu se învârt. Acolo e scarabeul. O minută și avem timp liber. Acum cineva are o dorință, vă rog. Te-a băgat. Что ты меня смущаешь? Конечно, они все это все режут. Смотри, он режет там. Они штукатурят, потом режут. Du-te acolo. Du-te acolo, intră în urmă. Okay. Tornăm, go. Good. Okay, look. No, good. Okay. Good. Юра, возвращайся. Тут нельзя, тут закрыто. Что, можно? Ultimul care l-am avut la ora 9. Cu para griza. Hai. Nu m-am gândit să am mai multe pachete, că mai aveam Macarini.